Salut! Am primit spre review această stație de încărcare, stație portabilă de încărcare de la All Powers. O să urmeze un review în care o să vă spun ce îmi place și ce nu îmi place la ea. Sunt câteva lucruri foarte faine, dar sunt unele lucruri care putem să le băgăm de vină, așa că să vedeți mai departe despre ce este vorba. Prima dată, stația de încărcare are un format mic, ca și putere are 600 de Wh/oră. Asta este declarat de producător, are o grămadă de porturi de încărcare și rezistă până la 700 de W capacitate maximă de descărcare la un moment dat. Vreau să vă spun că am testat capacitatea de descărcare și într-adevăr duce 700 de W cap-coadă fără niciun fel de problemă, atâta tot că se încălzește în partea de sus, dar asta n-ar trebui să reprezinte o problemă, deoarece are o grămadă de ventilatoare aici pe lateral și în stânga și în dreapta care scot aerul în momentul funcționării. În partea din față avem niște becuri care ne ajută în momentul în care este întuneric afară să vedem diferite lucruri. Avem pornirea încărcării pentru curentul continuu și pentru curentul alternativ. Două prize și un display aici. În momentul de față mi arată că am folosit 41% din capacitate. Am folosit-o de când sunt la pescuit acum pentru a încărca telefoane, laptop. Chiar am lucrat pe laptop și am avut nevoie de putere să încărcat permanent de la ea. Telefonul permanent am încărcat de la ea, nu am nicio problemă. În partea din dreapta avem un port USB-C, îl iau, mi-iau telefonul și automat se încarcă, încă îmi zice că se încarcă rapid. Asta e pentru un Samsung S22 Ultra, deci încărcarea rapidă funcționează corect. Acum, ea în momentul în care se încarcă sau se descarcă, ne apare în față un display în care ni se spune care este viteza de încărcare sau de descărcare. Îmi place că are un format compact, e dreptunghiulară, nu ne permite să punem diferite lucruri pe ea, are un mâner care se ține bine. Asta e un lucru bun, că nu se bălângăne în timpul transportului. Calitativ, mi se pare destul de calitativ materialul din care este construit. În partea dreaptă are posibilitatea de 12 V, ieșire de 12 V, în cazul în care doriți încărcare suplimentară și încărcare pe baza încărcătorului cu care vine sau tot de la ei am primit și bijuteria asta, care este un panou solar. Uitați-vă aici cât e de mic, 100 de W. Sunt chiar curios să văd cât o să reușească să introducă ca și curent, ca să montez, să vedem cât o să reușească să introducă. Panoul solar mai mult decât stația m-a impresionat la dimensiunile reduse care le are. Singura problemă care aș vedea-o cu el este cum îl așez în așa fel încât soarele să vină perpendicular pe el, dar o să vedem asta acum când punem la încărcat. Lângă panoul solar vine o grămadă de accesorii, nu știu, tot felul de cabluri, mufe, legături și așa mai departe. Per total sunt mulțumit de stație. Și acum să începem cu părțile negative, să zicem așa. Un prim lucru, ca și parte negativă, este că este neagră. În cazul în care aș dori să o încarc și să o însoare, nu cred că i-ar face bine, de aceea aveți grijă unde o încărcați și cum o încărcați. Un al doilea lucru care îl consider dezavantajos este faptul că din testele mele, la încărcarea de la priză, descărcarea de la priză, capacitatea nu este de 600 de W, este cam de în jur de 400 de W. Am folosit o aerotermă care merge la 700 de W constant și nu a reușit să ducă o oră, ci numai jumătate de oră, deci în jur de 400 de W. În general, majoritatea stațiilor de încărcare au o problemă la transformarea curentului continuu în curent alternativ, există pierderi. Nu am făcut un test pentru curentul continuu, adică direct la telefon sau, eu știu, la priză să văd, la priza auto să văd cât reușește să reziste. Acum, alt lucru, în mod evident nu este weatherproof, nu poți să o lași afară, trebuie să ai grijă să nu intre mizerie pe aici, să ai grijă de locul în care o ții.
dar o văd ca și companionul ideal în momentul în care mergi la pescuit într-o partidă și vrei să ai curent și să nu ai niciun fel de problemă. Eu nu văd să ai o problemă cu stația asta în care încarci acasă și ar trebui să te țin o partidă de 3-4 zile, să-ți încarci telefonul, să-ți încarci ce ai nevoie. Eu dronă mi-am încărcat, telefon, GoPro, laptop, orice am folosit să îmi încarc de la ea și în momentul de față, după cum spuneam, sunt la 40% și laptopul l-am folosit într-un mod intensiv într-una din zile, adică aproape toată ziua l-am folosit și nu am avut niciun fel de problemă. Mergem acum să testăm panoul sonar, să vedem cât de bine face încărcarea. Roli nerăbdător și el să afle, să vadă ce reușim să facem. Încercăm să-l punem aici la umbră. Introducem aici. Ok. Acum se încarcă. În momentul de față arată 20 de W, nu știu dacă se va vedea pentru că e pusă la umbră. Încerc să mă apropii. Aici în cazul ăsta. Un runner. Un runner care să țină panou. Deci avantajul, spuneam, la genul ăsta de panou este că se strânge mic, dar dezavantajul major este că nu vă va aduce capacitatea maximă decât când soarele este exact sus deasupra lui. Nu poți să-l orientezi în funcție de soare, pentru că soarele ar trebui să badă la un unghi de 90 de grade pe panou. Așa, în felul în care e acum, ne dă doar 22 de W. Un alt lucru care pot să zic că aș putea să-l bag de vină la stația de încărcare este faptul că nu se încarcă decât cu o viteză mai mică de încărcare, adică maxim 100 de W prin încărcătorul oferit, dar eu consider că o încarci odată, te duci la pescuit, vii acasă și o pui la încărcat. Pentru asta vreau să folosesc. Dacă vă place, uitați-vă, există link în descriere către stația de încărcare și pe site-ul lor aveți un voucher de reducere Fishing 10. Pentru orice achiziție primiți 10% reducere de pe site-ul All Powers.